regulă bună pe care nu respectă. Ori, noi suntem în situația în care e un haos generalizat. Toate obiecțiile ridicate de Comisia Europeană, de statele membre celelalte referitoare la sistemul nostru de drept, nu se referă doar la legislație bună, fastă, așa cum am făcut-o, ci și la modul cum se aplică justiția din România și, din păcate, la dreptate. Așa că sunt factori mulți care generează fenomenul ăsta de respingere față de angajare și față de politic. Mai e un lucru extrem de grav în România. Vorbea doamna profesoară despre fanarioți. Nu știu dacă ei au introdus sistemul, dar l-au dus la o culme, l-au perfecționat la maximum. Sistemul care se bazează pe non-valori promovate în funcție de relații, respectiv prin cumpărarea unor funcții sau anumitor poziții în stat. Din păcate, în România, sistemul ăsta este în momentul de față ubicul oriunde te miști în țara asta, vei găsi impostori, vei găsi oameni absolut nepregătiți, inculți, care ocupă posturi de răspundere, pe care le folosesc doar în scopul obținerii unor avantaje personale. Promovarea nu se face pe criterii valorice. Chiar acum, în activitatea asta mea de funcționar public, noi pregătim diverse documente pentru parlamentari. Și președintele Camerei Deputaților, domnul Valeriu Zgonea, va participa la începutul octombrie la un eveniment organizat la Bruxelles, care chiar așa se numește Starea Uniunii. Deci, una dintre temele majore care vor fi discutate acolo este exact acest New Narrative for Europe, adică noua poveste pentru Europa. Și revenind, prima poveste pentru Europa, deci rațiunea pentru care Europa s-a format, a fost pacea. Pentru că Europa s-a format după un război cumplit, dar ăla era numai ultimul episod după secole, dacă nu chiar mai mult, adică când vorbesc secole, sunt mai mult de 1000 de ani, de brutalități. Temerea aceasta de a vorbi și de a nu a fi ascultat de nimeni. Și atunci, dacă ar fi să-mi permis să citez un mare filozof care spunea că democrația nu înseamnă câte persoane merg la vot, ci înseamnă, de fapt, cine numără voturile, cum am putea noi să le dăm speranță oamenilor și să încercăm să îi motivăm să meargă la vot și să spere, cum ne-ați învățat alineaul dumneavoastră, să conteze pentru ei că la un moment dat opțiunea lor ar putea să fie câștigătoare. Mai devreme sau mai târziu se va realiza treaba asta, dar la ora actuală trebuie să aveți speranța, mai ales că sunteți tineri. Eu nu mai sper că pe timpul vieții mele să se schimbe radical lucrurile. Noi, mă rog, dacă acceptați ipoteza asta mea, că noi ne aflăm într-un punct de răscruce pentru întreaga omenire. Adică, nu mai vreau să intru în detalii, dar cultul ăsta al banului ne duce pe toți într-o stare de barbarie. Deci e pusă în discuție însă știința umană, nemai zicând planeta, resurse. Da. Nu o luați ca atare, spuneți, omul e spre 60 de ani, e mai pesimist decât la 18 ani. Dar, pentru că sunteți tineri și aveți viața în față, trebuie să, nu numai să aveți opțiuni politice, dar cu timpul să creați mișcări politice. Și e o analiză făcută pe mișcarea indignată din spate. Mi-aduc aminte că acum 2 ani mai discutam cu niște intelectuali de stângă de aici din România, care participă și la Roșia Montană, la protestele astea. Și le-am spus că mișcarea aia nu va face nimic. Și m-au întrebat de ce. Pentru că au creat o democrație nefezabilă, adică care nu aveau niciun lider, toți se învârteau. Adică era o mișcare care nu se coagula. Sigur, asta e o fază premergătoare. Deci,
repet, e nevoie de schimbare majoră. Adică să apară niște opțiuni și opțiunile astea, din punctul meu de vedere, trebuie să ofere libertate individuală, justiție socială și pace.